Simți cetățeanul european așa vă cum? Nu simt nimic. Eu mi-e pare rău că m-am născut în țara asta. Apropie acum alegerile europarlamentare. Vreți să vă duceți, nu vă duceți la europarlamentarele astea? Păi să mă duc dacă mă cheamă, dar îmi dă bani. Să-mi dea bani, îmi dă bani, așa nu mă duc. Dacă nu-mi dă bani, nu mă duc. Ne trimite să facem trotuare, să facem piste de biciclete. Balea produce ceva? Totul e bine? Vă place tot la Europa? Nu e nimic ce nu vă place? Europa FM sau ce? Era mai bine a creat comună și era mai liniștit. E comună sau oraș aici? Oraș. Oraș, dar... Oraș, e declarat oraș. Dar e un oraș european așa cum vi se pare? Nu. Departe, ajungem târziu. Poate nici nu prindem noi. Ce îi lipsește să fie un oraș european? Multe. Drumuri, nu e apă, nu e gaze. Arată ca un oraș european, că se apropie acum ziua Europei. Unde să arate, da? Dacă ce arată? N-am cuvinte să vă spun. Ce îi mai lipsește să fie un oraș european, așa să ne simțim și noi mândri că suntem în Europa? Ce să-i... N-arată deloc. Bun. Dacă e oraș, nu e o sală de spectacole, nu e un cinematograf. Nu e nimic, efectiv. Absolut nimic. Nu e un oraș european, departe. Întreprinderi, ce a fost pe aici? Nu mai e nicio întreprindere. Oraș european, așa, Budeștiul ăsta? Ăsta apropie ziua Europei. E chiar scufundat. Gata, lăsați. Ce nu e bine aici? Ce îi lipsește ca să fie oraș? Asfaltul. Asta îi lipsește. Noroaiei. Budești. Care Budeștiul este oraș în acte? Asta să zice și nu face nimic cu Budeștiul lor. E oraș Budești, nu e oraș? Cum arată domnul Budeștiul? E un sat ca cum e la noi. Atâta e Budeștiul ăsta. Nu e nimic la bun de el. De ce îi zice domnul oraș? Așa de... E ca să plătim toate scump. Taxele alea. Da, taxele alea, toate le plătim o groază de bani. Ne-a pus acum la gunoi să dăm 1.700.000 pe an, de unul singur. Pentru ce? Și eu n-am dat gunoi mai nimic. Ce facem noi atâta gunoi acolo? Că nu facem. Ce am și o sticlă, o pui pe focul, acum că e frig, mai aprins și focul pe acolo cu gunoi de alea ce am. Taxe de oraș, dar condiții... Condiții nimic. Nu vor să mai, în caz de ceva de război, e fură tot. În caz de ceva de război, cine pleacă la... pleacă pe front, plecăm noi proștii. Și ei sunt plecați, bine mersi, să termine război, ei vine aici înapoi în țară, are tot ce le trebuie, ai noștri copii mor. Eu ce să apăr? Apartamentul cu trei camere? N-am ce să apăr. Eu nu las copii, nepoții mei, cu băieții să plece la ceva. Europeană, credeți că o să ne apere în caz de război? Nu. Toți e pentru ei. Noi nu suntem mulțumiți, în primul rând, că avem condiții foarte proste. Asta e. Condițiile noastre nu s-au îmbunătățit deloc, de când cu Uniunea Europeană... Îți face jocurile lor, pentru ei. Da. Simțiți cetățean european, așa vă simțiți că facem și noi parte sau nu prea? Păi ce-am câștigat băiatul meu noi că am intrat în Uniunea Europeană? Ce-am câștigat? Să înjurăm? Atât am câștigat. Și să plecăm afară. Atât. Încolo n-am câștigat nimic. Deci n-am câștigat. Să mergem pe stradă, să înjurăm, să... Uitați la tineri tău, să nu e în stare de nimic. Da, ei nu, ăștia-i noștri parlamentari cam o duce pe dos. Păi vine o grămadă euro în țară și lumea muncește acolo și ei împarte între ei, ca la barbă și banii ăștia europeni, împarte și fără ce mai rămâne tărâța aia, de-aia și ce să mai facă la autostrade și blocuri și așa, dacă ei împarte banii între ei, ca la barbă. Păi și Europa tot așa, ca să dea în gropi. Da. Ce părere aveți de Europa asta din ziua de asta? Ce părere? Eu le-am spus de când a început Revoluția, le-am spus clar că bună ziua. Nu ne vrea decât forță de muncă ieftină, piață de desfacere și restul, ce cade între degete. Doar să facă ne ajută și că de altă parte... Ne ajută, da. Ne ajută, ne trimite să facem trotuare, să facem piste de biciclete. Balea produce ceva? Așa e, da. Nu, dar alea ne trebuie. Ce să facem cu ele? Ați văzut că se laudă primarii pe la țară că au făcut o pistă de biciclete? Da. Dar ce produce pista de biciclete? Toate ne greu. Că noroaie e drumul. A zis că ne face și nouă.
A făcut o fărâmă de șosea, ci că cât merge bicicleta de la Grui până la Buciumeni. Nimic. În rest trebuie să mergeți până roaile astea. Da, da. Uite, gropi, gropi, necazuri în satul ăsta, dar nu se poate. Nu da. Se implică nimeni, nu, nimeni. Nu, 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 nu are nimeni nevoie cu nimic. Cu promisiuni pe aici, cu alegerile astea, au început să vină? A început, a venit duminica, a dat mici la de a săturat. Da, la unde s-a? Cu alea a făcut grătar în drum. Că este oraș, e comună, cum arată așa Budeștiul ăsta? E oraș. Arată ca un oraș? Da, cum să arate? Arată foarte bine. Foarte bine arată. Da, cum? Ce vă place cel mai mult la orașul ăsta? Oh, ce nu-mi place? De toate alea îmi place. E frumos. Sunt și mulți care se plângeau, așa că sunt gropi. De ce se plângeau? De ce, de ce se plângeau? N-are să mănânce? Nu, că da? Condiții, că sunt... A, păi ce să le facă? Păi să le facă, să le facă asfalt? N-are asfalt, uite. Ce mai vrei asfalt că ăsta? Da, le-a băgat și asfalt, da? Le-a băgat și asfalt, a făcut parcul acolo, n-ai văzut? A făcut și parc, ce vrei să mai facă? La ta, mă, ce să mai le facă? E oraș în toată regulă. Oraș, frate, au, a pus acolo dalea, nebunii. E un oraș european? Da. E un oraș. Yes. Apropie acum alegerile europarlamentare, vreți să vă duceți, nu vă duceți la europarlamentarele astea? Păi să mă duc dacă mă cheamă, dar îmi dă bani. Să-mi dea bani? Nu-mi dea bani, așa nu mă duc. Dacă nu-mi dă bani, nu mă duc. Fără bani, mă duc cu căruța, dracu. Mă duc acolo, e prim. Vă simțiți așa că faceți parte dintr-un oraș european sau e departe? E bun. E bun. Ce e bine în orașul ăsta? Ne place oraș. Ce vă place cel mai mult la Buda? Că a făcut parc, a făcut astea. Arată ca un oraș european? Da. Ar mai trebui făcut ceva la orașul ăsta? Ce îi lipsește orașului? Nu știu. De Uniunea Europeană ce părere aveți? Vreți să vă duceți la alegerile astea europarlamentare? Nu vreți să vă duceți? Ne ducem, votăm. Cu ce se ocupă un europarlamentar? Ce face acolo? Nu știu. Nu știu, dar vă duceți. Da, dar UE, știți ce este UE? UE. Ați auzit? Uniunea Europeană? Nu știu. Un oraș european se apropie acum ziua Europei? E un oraș european sau stăm departe? Asta orașul european? Păi sunt și eu, regina, nu știu cui, dacă ăsta e oraș european. Filmați-mă. Oraș. Orașe de pe timpul Ceaușescu, da. Am înțeles, că am vorbit și eu cu lumea de pe aici, așa e declarat oraș. Da, asta e mai rău ca satul, că ăsta nu se poate numi oraș. Acum, înainte de alegeri, a făcut parc. De parc aveam nevoie. Că se apropie alegeri. Spune și dumneavoastră, lumea are curte aici, are vânt să iasă, nu are nevoie de parc. A turnat niște trotuare și a pus niște bănci, gata, parc. Da, mergeți în satul ăla să vedeți, intre noroi până la genunchi. Aparține tot de oraș și satul ăsta, nu știu. Da, de ei, da, de ei, asta e primărie, da. Și dacă a ajutat, au furat ăștia care au făcut tranzacțiile. Ca să intrăm în Europeană, am trebuit să dăm petrolul. Deci trebuie să dăm ceva la schimb, pentru NATO la ceva, deci s-a dat totul la schimb. Totul e cu schimb, nu dai zău. România să trimeată europarlamentari și oameni care sunt destoinici pentru țară. Acolo, în Parlament. Mai mult în țară să-l vezi ce a făcut el în țară. Ce fel de om e în țară. Și pe urmă îl trimiți acolo. Dacă în țară el habar n-are, nu face mai nimic, umblă numai cu, zice proverbul la românesc, cu cioara vopsită și zice că e papagal, atunci ce ai rezolvat? Și asta am ajuns, o piață de desfacere, nu? Și... piață de desfacere, forță de muncă ieftină și lasă că le trimitem ajutoare. Ajutoare marfă ce se expiră în Europa, trimitem... Păi am lucrat pe comunitate. Nu se compară spray-ul din România cu spray-ul din Germania. Nici soluțiile de spălat vase nu se compară cu cei în Germania. În Uniunea Europeană? Ce încredere, cu scumpirile astea, cu toate ce se aduce de aici, nu se vine de la ce are tot, și aici mâncăm de Uniunea Europeană, numai mizerii. Ne-a ajutat cu ceva Uniunea asta europeană în toți anii ăștia? I-a ajutat pe parlamentiști. Nu pe oamenii simpli, dar nu, pe ei, tot pe ei. Pe Iohannis, ăștia i-a anunțat. Iohannis și-a plimbat pe unde a vrut nevasta. Gaura e destulă. Vreți să vă duceți la alegerile astea europarlamentare? Eu? Pentru ce? Votați europarlamentarii să ne reprezinte acum. Să ne reprezinte, dar să nu toată lumea e cu carte ca să știe ce voteze sau nu știe, da?
Asta e. E primar de oraș, da, de fapt. Primar de orașului acolo, de toate alii lui acolo. Ce să-i facem, păi cum? Dar nici ăla n-arată, nici Budeștiul ăla n-arată oraș acolo. Arată. Ei, are niște blocuri și el pe acolo și se laudă cu alea. Doar pentru blocurile alea la fie oraș. Atâta e, da. Domnule, de Uniunea Europeană ați auzit? Uniunea Europeană. Am auzit, am auzit. Ne-a ajutat, doamnă, cu ceva în tot. Nu ne-a pus și nouă, că ăsta șoseaua asta ne-a făcut-o europeană aia. Și de unde că a fost și o femeie care toți o aruncat pe femeia săracă. Ea a făcut șoseaua asta, pe ea o pomenim. Aia, cum o chema, că era primăriță înaintea lui ăsta. Nu fi ajutat Uniunea Europeană cu ceva în toți ani? Încolo nu ne-a dat nimic. Nu ne-a ajutat cu nimic pe noi. Să ne dea și nouă, cum spune că de la alții care are, de-astea mare acolo și eu știu ce are. Nu prea ar fi, nu e oraș. E departe de a fi oraș. E foarte departe. Ce-i... Cum ar fi în Pelentare acum 30 de ani. Ce îi lipsește ca să fie și el un oraș european, să spun? E canalizare, drumuri, mai multe. E departe. Să apropie ziua Europei, nu știu, vă simțiți european, că faceți parte dintr-un oraș european? Nu. Nu prea. Nu. Nu aveam cum să ne simțim europeni. Suntem departe de lucrul acesta. Cu taxiul mai merge? Odată merge, odată nu merge. Ce să facem? Mai vine lumea? Hai? Mai vine lumea? Nu mai vine că e lumea mărâtă, frate. Nu are lumea bani să mărinci. Câți clienți aveți pe zi așa? Cât clienți pe zi? Te dragi, un client pe zi. 10 lei. Uite, 10 lei am. 10 lei. Hai. Zii tu, ce să mănânc eu pe 10 lei ăștia, frate? Zii tu, ce să mănânc? Pe cine ați dus? Unde ați dus? Pe cine? Ce client? Am 10 nepoți acasă. Hai zi, am dus un băiat. A luat băiatul ăla urzici. A fost la pădure, a adunat urzici, melci. Da, aici nu mai e condiții de... Ia uitați, cum este și ce... Fără drumuri, fără nimic, orașul european. Ce, un oraș european ce vedem aici? Nu cred. E departe de... Suntem departe de așa ceva, noi. Ce ar lipsi, nu știu, să fie aici un oraș european, nu? Nu știu ce să vă spun. Să... Vrea să intre la NATO. Ce caute la acolo, șeful la NATO, secretarul la NATO? Păi n-ai făcut nimic pentru țara aici, n-ai făcut nimic. Faci acum pentru NATO, dacă... Mai pentru NATO, pe ce naiba? N-a zis că suntem o țară ieșuată? Asta ne trebuie, așa ne trebuie poporul ăsta, pentru că am ales, am avut președinții mai de ăștia care le-a făcut jocul ăștia de afară. Deci n-a fost pentru noi. Pentru cei de afară, cum nu ne-au ajutat așa, spun, am dat la schimb, am făcut mereu... Ne-au luat totul, n-ați văzut, ne-au luat totul, totul ne-au luat. Tot. Le-ați văzut cu Schengen-ul. Ce-a făcut la Schengen? O țară mică de Austria, ne bate joc de noi. Cum, domne, da, pui piciorul în prag, naționalizezi pe tronul și am terminat treaba. Budeștiu nici pe departe, dar n-ați văzut, uitați gunoi, munți de gunoi. Și mai încolo la fel. Și încasează bani pe gunoi. Și impozite, cred că, de oraș? La... Bineînțeles, că și impozite de oraș. Și condițiile, cum le vede? Îmi pare rău, când am cumpărat, nu m-am dus într-un cătun din ăla cu o singură persoană, că era mai bine. Vorbesc serios. De oraș și aici nu... Plătim impozit de oraș? Asta asta e problema. Impozit de oraș, dar condițiile sunt așa cum... Condițiile e grele. Cetățeanul european... Depinde, că zice și cu Europa, noi ne simțim, dar degeaba, că noi nu prea avem profit, înțelegeți, n-avem. De pe urma Europei. Da, nici pe urma la ăștia lanții. Ne promite și încolo nimic. Iau nimic. Noi dăm cereale la europeni, dăm bani, valută și ce ne dă? Ce ne dă? În schimb, ne dă ajutoare, dar nu sunt bune. Ne-ar apăra în caz de război Uniunea Europeană? Dacă ar veni un război, ne-ar apăra Uniunea Europeană? Eu nu știu. Eu când am făcut armata, nu știa, nu se divulga secretul militar. Dar acum e la pământ divulgat. Hai, domnule. Ce vă mai place, nu știu, la Europa? Ce nu vă place la Europa din ziua de astăzi? Nu, este bine. Totul e bine? Vă place tot la Europa? Nu e nimic ce nu vă place? Europa FM sau ce?